În ajun de Sfântul Vasile, pe stil vechi, campionii K1 s-au gândit să le facă o surpriză micuților de la orfelinatul din satul Cărpineni, raionul Hâncești. Așa că au umplut o mașină cu daruri și, însoțiți de Moș Crăciun, au pornit la drum. Surpriza organizată de către sportivi le-a picat bine micuților. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Moș Crăciun a ajuns în sfârșit și la copiii de la orfelinatul din satul Cărpineni, raionul Hâncești. Faptul că bătrânelul s-a dovedit a fi mai exotic nu i-a emoționat pe cei mici. Ba din contra, copiii l-au asaltat cu poezii, cântece și hăituri. Ce ai pregătit pentru Moș Crăciun? O poezie? Da. Hai, spune-o. Moș Crăciun mundet, Moș Crăciun a sosit, și vezi ce mai moș, cu nașul roș, copajii roș. E noapte, patul e făcut, dar cine să se culce când mama spune de Iisus, cu glasul rar și dulce? Au vânat-o iepuraș, domn. Micuții nu au rezistat tentației, așa că au desfăcut darurile pe loc. Picii au mai avut parte și de o demonstrație de forță improvizată oferită de campionii K1. Sportivii au reușit să aducă zâmbet pe fața copiilor, însă dulciurile și cadourile nu pot înlocui dragostea părintească și bucuria de a se afla într-o familie. Să trăiesc cu mama, să fiu acasă cu frații mei și cu mama. Dar unde e mama ta? În vale trăiește. Și te duci des la ea? Te ia des acasă? Pot să mă duc singur, dar mama nu vrea. Să fiu fericită. Dar cum tu vezi fericirea? Mă văd în familie, părinți. Faptul că lor le lipsește familia, dar ei caută modele. Micile calendare care li s-au dat astăzi cu imaginea respectivilor campioni vor fi puse în cămeri la dânsi în spațiile de dormit și eu vă asigur că e permanent o să aibă temă de discuție. Vicepreședintele Federației K1 Moldova, Octavian Orheanu, a încurajat copiii să practice sportul. El susține că mulți dintre luptătorii K1 vin din orfelinate. Noi azi am avut așa o sărbătoare împreună, dar noi cu asta îi motivăm pe tinerii copii, că ei să iei drumul sportului. Noi suntem bucuroși când vedem că de aici iese copii care deja sunt în turneile noastre. La orfelinatul din satul Cărpineni, raionul Hâncești, sunt instituționalizați 77 de copii.